Bună cultivatori! Astăzi vom planta împreună o plantă de lămâi rezistentă la frig. Se numește Yuzu, Citrus reticulata. Rezistă de la minus 10 până la minus 15 grade. Dacă vreți să cultivați o plantă de lămâi în grădinile voastre, aceasta este planta potrivită. Se poate cultiva chiar în zonele deluroase și de munte. Esență ce provine din Japonia, deci rezistă foarte bine la frig. În minutele următoare vom afla tot ce trebuie să știm pentru a cultiva corect această plantă de lămâi. În această grădină este foarte multă scoarță de copac, scoarță de pin, este folosită pentru a împiedica creșterea ierbii, dar totodată această scoarță reușește să coboare considerabil pH-ul, un pH ideal pentru cultivarea plantelor de lămâi. În această zonă avem atât scoarță de copac, cât și folie de agrotextil. Folia de agrotextil împiedică creșterea ierbii, dar totodată sufocă substratul, sufocă solul. După o perioadă de timp, acest sol devine steril, mort, fără microorganisme care să îmbunătățească calitatea solului. Eu prefer ca această folie de agrotextil să o înlătur și să las pământul să respire liber. Pregătim groapa pentru a planta lămâiul, dar facem o groapă mult mai mare decât mărimea ghiveciului, pentru ca rădăcinile să poată să se dezvolte liber în următorii ani. Pentru a completa de jur împrejurul rădăcinilor, folosim doar substrat specific citricelor. Cam 2 saci de 20 de litri sunt suficienți pentru o mărime de această plantă. Substratul trebuie să fie un substrat de calitate, cu un pH cuprins între 5,5 și 6. Orice producător ar trebui să menționeze pe sac valoarea pH-ului măsurat în apă. Pregătim locul unde vom poziționa rădăcinile plantei, distribuim în mod egal substratul atât sub rădăcini cât și de jur împrejur. Trebuie menționat că de fiecare dată când schimbăm ghiveciul sau plantăm o plantă de citrice, ca în cazul nostru această plantă de citrice care reziste la frig, trebuie să schimbăm substratul inclusiv de printre rădăcini, pentru că sunt două tipuri de substrat și nu se înțeleg foarte bine. La această plantă am schimbat substratul inclusiv de printre rădăcini cu câteva zile înainte. Era un substrat cu care vin livrate plantele de citrice, este un substrat relativ bun, dar în momentul când vrem să amestecăm două tipuri de substraturi, nu este bine. Deci trebuie să mergem cu același tip de substrat. Mai este suficient loc pentru a adăuga pământ sau substrat specific citricelor. Să nu faceți greșeala niciodată pentru a adăuga pământ din grădină, pentru că este un pH diferit, iar două pH-uri împreună, dacă facem suma, apoi le împărțim, pH-ul va crește. Iar dacă nu este suficient substrat, planta mai poate să aștepte până reușim ca să ne procurăm un alt substrat cu care să completăm atât cât are nevoie planta. Știți acea zicală, graba strică treaba. Deci mai bine să facem lucrurile așa cum trebuie. Dacă facem lucru făcut bine de la început, rămâne făcut bine, iar rezultatele nu se vor lăsa așteptate. Ne asigurăm că substratul este distribuit uniform peste tot în jurul rădăcinilor, compactăm, dar nu foarte mult, acoperim de jur împrejurul plantei, în jurul rădăcinilor, cu scoarță de pin, un strat generos, aproximativ 5-6 cm. Un strat generos de scoarță de pin va proteja planta pe timpul verii de căldură excesivă, deci va menține umiditatea, iar pe timpul iernii va proteja rădăcinile împotriva înghețului. Împiedică creșterea buruienilor și totodată este un material foarte, foarte decorativ. Dacă toți suntem la acest subiect, cam aceasta ar trebui să fie dimensiunea scoarței de pin. Nici prea mare, dar nici prea mică. Compactăm ușor și acest material, totodată se mai compactează și substratul, se vede că încă este destul de moale. Odată ce am plantat corect lămâiul nostru, nu mai rămâne decât să udăm bine, dar atenție, udăm cu jet moderat, lăsăm ca tot substratul să fie îmbibat cu apă, să absoarbă umiditate și totodată tot acest substrat să se așeze ușor. Dacă ați făcut toate aceste operații în mod corect, substratul nu va fi nici foarte compactat, dar nici foarte afânat.
Să vorbim puțin și despre fertilizarea citricelor cultivate în grădină. Vom folosi îngrășământ organic peletat, este un îngrășământ natural, se folosește doar la cultivarea citricelor în grădină, deci atenție, nu la cele cultivate în ghiveci, pentru că miroase, atrage musculițe, atrage viermișori și este un disconfort. Nu se fertilizează imediat după ce am plantat lămâiul, pentru că substratul cumpărat este bogat în tot ce are nevoie, atât în macro și microelemente. După ce am plantat planta, fertilizarea se face la aproximativ 6 luni de zile. În cazul nostru va fi în toamnă. Un alt îngrășământ natural sunt lupinii măcinați. Acest fertilizant reduce pH-ul, îmbogățește substratul cu tot ce are nevoie lămâiul și acest fertilizant, lupinii măcinați, se folosește doar la cultivarea citricelor în grădină. Nu putem să îl folosim la citricele în ghiveci, pentru că atrage musculițe care fac viermișori. Toți acești viermișori duc la descompunerea acestui material organic, dar totodată și acesta este un disconfort foarte puternic la cultivarea citricelor în ghiveci. Deci orice material organic folosim, îl folosim doar în grădină. În grădină se poate folosi și un fertilizant chimic, atât granular cât și cel lichid, dar atenție, nu amestecăm niciodată mai mulți fertilizanți împreună. Ori folosim peletatul, ori folosim lupinii măcinați sau altfel de fertilizant, dar niciodată nu combinăm mai mulți fertilizanți că pot să ducă la intoxicarea plantei, fitotoxicitate. Trebuie să vă reamintesc că de fiecare dată când fertilizăm sau îngrășăm cu îngrășământ natural, toți acești fertilizanți sau îngrășământ conțin foarte mult azot, deci trebuie să-i dăm apă ca să fie procesat acest azot. Mai întâi udăm, administrăm fertilizantul, după care udăm din nou. Aproape toate citricele au spini, iar yuzu nu face deloc excepție. Are niște spini foarte, foarte mari. Eu personal zic să fie lăsați pe plantă, dar dacă totuși credeți că pot să vă incomodeze acești spini, se pot tăia. Atenție, pentru că acest spin protejează mugurele, atât de floare, cât și cel de vegetație. Deci trebuie să tăiem undeva la 2-3 mm peste acest mugure. Se vede acel mugure, acel punct mai gălbui, chiar acolo este ascuns mugurele ori de floare, ori de vegetație. Vă așteptăm și pe pagina de Facebook cu orice fel de probleme aveți în cultivarea citricelor, atât în ghiveci, cât și cele cultivate în grădină. Vă așteptăm cu păreri și sugestii, puteți pune câteva poze, analizăm plantele voastre, încercăm să vă venim în ajutor în limita posibilităților. Vă mulțumesc pentru vizionare, până la următorul video, eu vă spun la revedere!